Renunță la ciocolată dacă vrei să scapi de coșuri. Nu mai mânca grăsimi. Sunt sigur că ai auzit aceste replici dacă te afli în căutarea unei soluții ca să ai o față mai curată. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să analizez relația dintre alimentație și acnee. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Coșurile, numite oficial acnee, sunt neplăcute pentru adolescenți, dar nu ocolesc nici adulții. La mulți oameni, acnea va dispărea după 25-30 de ani, dar mai sunt și norocoși care nu scapă de această problemă a pielii nici la 40 sau chiar 50 de ani. Ce e de făcut ca acnea să dispară de tot de pe fața ta? Filtrele de Instagram sau Photoshop nu funcționează și în viața reală, din păcate. Cum dietele par să rezolve orice problemă în ziua de azi, hai să vedem dacă și în acest caz putem să mâncăm ceva anume sau să evităm vreun aliment ca să scăpăm de coșuri. Mai întâi, hai să vedem din ce cauză apar coșurile. Acnea este o afecțiune des întâlnită a pielii. La adulți, coșurile apar cam din aceleași cauze ca la adolescenți, iar factorii responsabili sunt producția în exces de sebum, adică uleiuri care previne uscarea pielii, înfundarea porilor, activitatea bacteriilor și inflamația. Pielea este străbătută de mici deschideri numite pori, prin care sebumul secretat de glandele sebacee iese la suprafață. Când porii sunt astupați de sebum, celule moarte și bacterii, se produc mici inflamații alături de înroșirea zonei. Acnea este asociată cu mai multe tipuri de leziuni în funcție de aspect și loc unde apar, pe piele sau la suprafața ei, puncte albe, puncte negre, papule, pustule, noduli. De obicei, coșurile apar pe față, dar își pot face simțită prezența și pe spate, piept sau umeri. Schimbările hormonale din timpul pubertății, ciclul menstrual la femei sau sindromul ovarului polichistic afectează producția de sebum și astfel pot cauza apariția coșurilor. Pe lista vinovaților mai apar unele medicamente, de exemplu corticosteroizii și anumite produse cosmetice sau de îngrijire. Sunt bănuiți că ar agrava acnea și factorii genetici, poluarea și fumatul. Impactul alimentației asupra acneei este un subiect încă în discuție, nu doar pe Facebook, ci și printre cercetători. S-au făcut studii și meta-analize care au evaluat dacă există vreo legătură între dietă și coșuri. S-a speculat că laptele ar favoriza apariția și dezvoltarea acneei. O meta-analiză care a inclus 14 studii observaționale cu peste 78.000 de copii, adolescenți și tineri adulți a arătat o legătură între lactate și riscul crescut de acnee. Se pare că proteinele din zer ar putea contribui într-o mai mare măsură la dezvoltarea acneei decât conținutul de grăsimi din lapte. Un alt studiu a analizat jurnalele alimentare a peste 24.000 de adulți cu vârstă medie de 57 de ani. S-a descoperit că persoanele a căror alimentație era foarte bogată în grăsimi și zahăr aveau o incidență mai ridicată a acneei. Consumul de fast food, de lapte și de sucuri a fost de asemenea asociat cu o prezență mai mare a coșurilor la adulți. Iubitorii de ciocolată pot răsufla ușurați. Nu a existat vreo asociere între ciocolată, fie ea cu lapte sau neagră, și acnea actuală sau trecută. Totuși, aceste studii au arătat doar o asociere, nu o legătură de cauzalitate între alimentație și acnee. Deși persoanele cu acnee au avut tendința de a consuma mai multe alimente bogate în grăsimi și zahăr sau mai multe lactate, nu se poate dovedi că alimentele respective au provocat acnea. De asemenea, nu s-a putut determina cu siguranță dacă o schimbare a dietei ar reduce incidența sau severitatea acneei. Alte studii au examinat efectele consumului de acizi grași omega-3 și acid gamma-linoleic la persoanele cu acnee, arătând că acesta ar beneficia de pe urma unui aport crescut de acizi grași omega-3 și omega-6 prin consumul de pește și uleiuri sănătoase. Studiile au evaluat impactul indicelui glicemic al diferitelor alimente asupra persoanelor cu acnee. Astfel, cei cu acnee care au consumat mai ales produse cu indice glicemic scăzut au observat o îmbunătățire a aspectului pielii în comparație cu persoanele cu o dietă bogată în alimente cu indice glicemic ridicat. Dietele bogate în alimente cu indice glicemic ridicat duc la niveluri mari ale insulinei, care stimulează secreția de hormoni androgeni și determină o producție crescută de sebum, factor cu rol fundamental la apariția acneei. În timp, poate apărea rezistența la insulină, care la rândul său poate provoca numeroase probleme de sănătate, inclusiv hipertensiune arterială, boli de inimă, obezitate și diabet. Însă nu toate persoanele cu rezistență la insulină, diabet sau obezitate au acnee, deci ipoteza rămâne încă în dezbatere. Deși nu există o legătură clară, totuși o dietă bogată în alimente cu indice glicemic scăzut
este benefică pentru multe persoane deoarece pune accentul pe legume, fructe, proteine și grăsimi de calitate care protejează împotriva bolilor cardiovasculare și diabetului tip 2, arată anumite cercetări. Academia Americană de Dermatologie nu recomandă schimbări în alimentație pentru persoanele cu acne, considerând că deocamdată nu există suficiente dovezi științifice care să arate o legătură de cauzalitate. Totuși, reducerea inflamației prin consumul de alimente integrale, cu indice glicemic scăzut sau moderat, cum ar fi fructe, legume, verdețuri, nuci, semințe de dovleac, avocado, orez integral, quinoa, somon, macroulinte, năut, fasole, precum și hidratarea și evitarea produselor cu conținut ridicat de sare, grăsimi saturate și trans, ar putea contribui la o piele mai sănătoasă prin diminuarea inflamației din organism. În plus, poți să ții un jurnal alimentar și al pielii. Notează ce mănânci și cum arată pielea ta, dacă apar coșuri sau devine mai grasă. Observă dacă acnea se agravează atunci când mănânci anumite alimente. Vezi apoi ce se întâmplă dacă renunți la ele pentru o lună și jumătate. Pielea fiecăruia este diferită și la fel și reacția la alimente, iar a cunoaște produsele la care ai o sensibilitate s-ar putea să te ajute în diminuarea acneei. Ce te sfătuiesc să nu faci, mai ales dacă ai acne, este să aplici tratamente luate la întâmplare de pe internet, chiar și cu produse naturale, măști de fructe, legume, uleiuri, etc. Cel mai bine este să consulți un medic dermatolog care îți va oferi o soluție special pentru situația ta și va face recomandările potrivite de îngrijire a pielii. La final, hai să tragem o concluzie. Deși ar putea exista anumite legături între alimentație și acne și s-au făcut mai multe studii pe acest subiect, nu există un consens printre cercetători că schimbarea dietei sau excluderea anumitor alimente va face să dispară coșurile. Încă nu s-a descoperit o dietă sau un aliment minune care să șteargă acnea de pe fețele adolescenților și adulților, așa că nu-mi rămâne decât să-ți fac aceleași recomandări ca de obicei. O dietă echilibrată, cu accent pe alimente nutritive, dar din care nu lipsesc micile plăceri culinare. Chiar dacă nu ți se va vindeca acnea, măcar vei zâmbi. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.